cu un iepuraș. Bine v-am găsit la episodul 6, am revenit. Sunt Alex, adică Sitman, îmi pun coroana de valoros. Da. Nu, nu, nu. El tot gol, pentru că da. Dezbrăcat. Pentru că sărăcie. Pentru că sărăcie mare și la chii. Ce facem acum? Pentru noi la relație pe aici, ceva facem. Minăm, că Edi n-a vrut să ne zică și-o găsit dita mea cave-ul. Păi da, nu? Băi, este cave acum, dar nu știu dacă e și mare. Ia să facem niște târnăcoate. A, nu-mi place. Mi Rog să ai târnăcoat. Eu? Băi, dar Da. ce cu Lilie așa? Băi, dă-i și tu ăla. Robert, Ce nu? salvează-mă. Salvează-mă, Robert. Ia zi, bă, bam. Ți-l-am dat înapoi. Uite ce, Iron. Foc deja l-am pierdut, adică pe Daniel. Păi? Lilieci! Mor. Uite, Aoleu! Iron. Ce frumos, sunt niște flori pe supa. Aior. Mă, dar ce ești, mă, cu scheleții ăștia, mă lași? Lăsați pe Edi. Trebuie să mă dau și eu după 18 ceancuri. Ia zi, ia, bam. Am căzut. Bine, da, n-am murit. Robert, te vas lua. Am găsit Iron. Ați luat Ironul ăla de acolo? L-am luat eu, dar aș vrea și eu sabie. Ce-a S-a mutat. Uai, ce avem aici, da mai de explorat, ui, Robert. Da, așa aveam găsit Uite, Iron ne aici, cazi, să ne- le lăsat-o. Ia naibii. Eu am luat în partea cealaltă, adică nu pe unde v-ați dus voi. Mergem Ok, acasă da. și facem recenzii. Mergem de acum? Ce, acasă nu, mergem în continuare. Eu n-am sabii. Hai să luăm și noi căul ăsta de aici, dacă e. Ca să-i dus. De putem acolo, ce să zice într-un găuric. Vino ca să vezi ce e aici. Avem de explorat. Mamăle. Și iată, noi poate găsim, avem Au. loc. Mă. Au. Vezi că încrepe în spate? Mai e unul în Lasă spate. covorul. E behind me. Da. Perfect. Bă, dacă vezi după aia. Perfect! Tu ai murit? Da. Ai salvat. Lege băieții E gay. după ele. Coborâți și voi, cred că e mai grabă ce mai. Interesant. Ce mai Ce, dar eu nu știu unde ați murit. te întorci și să arătăm noi. Stai că am... Like, tremur de astea. Dar trage unul în mine, s-ar putea să cad. Întoarce, mă. Hai că mă duc eu cu viteza la mine. Hai, sus. A, ne-a luat armura. Tu-s. Da. Alex, ai cu cine să basi. Hai, o viodată. Să ieși mai devreme. Mamă, bă, dar ce ai, mă, ăștia, bă? Oi, mare. Uite floare, uite două flori. Hai, mă, de dracu de flori. Vreau rămură înapoi. Bă, aveți nevoie de semințe? Nu puteam să nu mă duc după ele. Așa. Vezi că vin iar scheleții și zombalăii. Da, asta o grămadă, da, e și pe normal serverul și noi suntem nu balai rău tot. Că ne omoară ăștia pe normal, parcă, stai bă. Hai, am luat. Nu, ce normal. Vezi, Până dau pe pistol, că... Ia mai de bă, ești o secundă. mai Noastră. sus, mă balai? Păi, nu mai văd pe niciunde acum. Uite, sunt pe acolo. Da, ai zis că ne-a luat armura, nu știu, ai dat acum pe picior. Nu ne luați, avea altul din aia de letter. Ah, ăla, da. Uite, am găsit un home mai mare care se duce în jos. Da, e mai hău aici. Redstone. Itemele mele mai sunt pe aici? La- Cred că am luat eu Cel mai câteva. probabil. Am luat un chestplate și o pereche de pantaloni. Și eu am luat astea, da, asta e jumătate rău. Nu ai din am nimic de atât, uite, zau un ternocop. Ia de ce am Ce parte să iau? asta. Uite, încep să măresc hăul ăsta încoace. Poate văd. Aleu, ce pana mea are. Să mișcam, naiba. În Tenerife. Aoleu. Da, nici eu. Nu știu. Semințele ăștia. Vezi? Am 11 semințe.
încarcă hăurile astea aici și mă... Și mi se încarcă ea, bă, am... Nu știu, e mai bine chestia să mi se încarci mai repede, merge mai nelăbit. Da, mă, ții, dar mi ciuciu. Cât gravel pe aici, frate. Mie să nu-mi cadă în cap. A, dar câta hău aici. Încerc să minez pe lângă el. Mai ales cine a mai mărit și păcate. Atât. Dar nu cine știe să moară să făcați. Ce gold. Aoleu, cât iron e aici. Da, iar cărbune, că nu se putea altfel. Iar cărbunii de ziua ta. Eu mă împling pe asta pe aici, poate găsesc ceva mai interesant. Gata, Ce ai găsit? am murit citima. Man. Ești nebună, stai să vedem noi. Că vă cred. Vedem fenomenul. Vine încoace. Uite, deci chiar cum minam pe lângă gravel-ul ăsta, aici era căul. Stai. Da, unde ești? Vino și cu Trânăcov, că eu am destul. Stai, Robert, nu te duci tu, stai să văd și eu. Da, nu mă. N-am nevoie. Dar nu Am știu, nevoie, am mai de lumea asta. dar cine e? Stai, nu te mai citi manul. Vezi că îți văd pagul, vine mai jos. Păi încerc. Vezi că s-ar putea să fie lava acolo unde vii tu. Uite niște lapis. Aoleu, lava, da. De la lava aia cum ai lângă luat-o? lava. Păi, stai așa, stai să Treceți parcur Alex 2014. ia, e de unde ești. Încearcă să te urci. Uite-te după mine. Aoleu. Vezi? Ia, stai că vin spre tine. Urcă pe aici. Dar nu știu unde ești, mă. Așa mă, bă, stai, uite coboară aici. Iedi, Ah, uite, vină. Hăul ăsta era așa făcut, știi? da, da. Și am ajuns aici la lavă și m-am duce să o iau încoace și minam eu așa frumos pe lângă gravel, aici era niște, nu ăsta, cărbune. Și am dat direct în diamant. Să vedem câte sunt 4 sau 3, 4. Hai, vedem câte sunt. Hăs 4, fix 4. Ai dat în Uite, apă. uite, mai e, 5, 6, bă, ce faci mă să se întinde, ești nebun? 6, uite, parcă mai e unul. 7, 7, gata. Mai bine zici Ia, pe lângă el, câteodată ia. apar și pe lângă. Da, stai să văd la ce strat sunt. Stratul 11. Iedi, stai să-ți dau armura ta, că am luat-o când te-a omorât ăla. Uite, ia de aici. Uite, vii așa pe aici pe A niște dat apă. pe tine. Găsești Și ceva. ia și niște mâncare. Hai, Iedi, să mâncăm pe aici, pe lângă. Poate mai găsim. Stai mai mă uit pe la lava asta, pe acolo poate fi. Normal, pe lângă lavă ar trebui să fie, dar nu știu dacă tu ai găsit coalul norocos. Eu continui cu asta, așa tot în față. Mă, faza e că asta, când nu filmezi, ba, dacă ar fi trebuit să o leam acum. Bă, vină aici lângă mine, dă astea două cuburi. Astea? Da, și eu dau așa. Da, am găsit chiar cărbune. Cărbunile face... Bine. Aha. Face tot serul. Am terminat într-un fapt. Daniel, dacă ești pe acasă, adu niște târnăcoape. La lagul meu, cred că nu vrei. Uite aici ai un. Am găsit haur. Nu știu să facem mai greu, am găsit și de asta. Eu am 0 FPS-uri. Ești cel mai bun. Scărește. Are vreme ceva? 0 FPS-uri, 0 ceancuri. Uite aici, lapis. Dar stai că ăla merge și cu pickaxe-ul de... Da, O să bag merge și cu ăla de lemn. Eu te de... Mant. ai găsit iar? Păi da.
Frumos. E de valoare. E valoros, ros. Te aud după miros. 1, 2, 3, Numeroasa valoare. 4. 4, atâtea sunt. Cred că avem, e bun. Ce mă, nu mai voi puteți să ia fi înțelegem. Să te naști pică de atâtea emoții. S-a emoționat prea tare. Asta e că nu văd. O Că greva. vezi că faci grave să nu scadă. F3, ia ți la 16, aici fac un flow. Și vezi tu diamantul cum răsare sau era restul. Nu știu. Aoleu, ce era? Mor. Da, Trebuie să ocolim partea asta. Hai să ocolim în dreapta. Da, vă arăt eu cum se minează diamantul. Ce? Da, mergem tot așa cu câte două. Am făcut și ceva restul. Trântesc o torță. Hai, presim că aici e diamant. Ia, la ce strat suntem la 10. Hai să mai coborâm câteva straturi. Nu mai coborăm acolo să găsești diamant. 10, 9, 11 de lei. Mai vreau și eu. N-am luat. N-ai Hai, la fapt? Nu. Mă duc eu sus dacă e. Ok, du-te. E diamantul la băiatul. Hai, hai. Acum, sincer, nu prea știu pe unde ar trebui să ieșim. Adică pe unde să iesi. Da, cred că găsesc eu. Și da, keep inventory nu mai există. Am scos. A, deja. Că na. Ce? Ori jucăm ca lumea, ori nu mai jucăm. Deci, dacă vine cineva aici, mare de ciudu. Dacă și e strat. Diamant, haur și coa lângă. Lamle. Stratul număr 9. Hai. Trai. Că am găsit, cred, ieșirea. Deci pe aici cred că am venit. E fetele 1 diamantul, 2 diamantul, 3 și 4 și 5, chiar câte. 5 minereuri. Aoleu, dar trebuie să te Da, mă, învăț. minereu diamant, Alex 11. Da. Da, așa. Bă, dar la noi tot minereu, mă. Bine, când ăsta să face diamant, dar de fapt e minereu. Alex 11. Așa, aduc o leac de lemn la mine, niște piatră... Sau fier, da. Fac un târnăcop de fier, de diamant sau... Nu, încă. Încă nu. Lasă-mă aici. Hai că fac târnăcope de astea de... Da, stai că vin direct acolo în jos. Și fac, dacă e sau las-mă, fac de acasă de aici, să fie. Să fie haină. Dar tu unde dacă dispărut, nebunule? Ce bă, eu spar semințe, lasă-mă în pace. Spar garbă și nu dă semințe. Ok, și de ce am făcut eu 16 târnăcope, nu știu, nu mă întreba. Dă și mie unul. De care? Alea de piatră. Dă și mie unul. Pentru că valoare. Pentru că putem. Nu putem nimeni. Ca Alex pe serverare. Fă și mie câteva lopeți. Are ce? Patru. Ce spune că lopeți? De la diamant cât de... Pentru că avem valoare. Ia să vedem pe unde venim jos. Deci avem deja un stack și un coleagă de... Aici mergem. Bă, aș da pe easy jocul, dar... Nu știu, la cât din ubalai suntem noi, cred că murim pe acolo. Și da. Păi, chiar. Băi, Alex, pe unde naiba am venit? Stai așa. Stai să găsesc tagul. Am uite-l pe haz. Dar nu-ți văd tagul, nu ești pe aici. Ah, gata. Vino... Stai. Stai așa că nu se vede bine. Aici e altă groapă care și da... Nu-ți văd bine tagul. Stai să mă duc și Așa, acolo. vino încoace, că te apropii. Stai mai bine, mă... Știu bucata ta, cred că o iau în jos încoa sau... Nu, vino mai în stânga ta. Așa. A, da, te-am văzut, dar stai să mă duc să iau torțe, că... Pentru că nu avem deloc. Adică avem acasă 2 stecuri, mi se pare, de torțe. Nu mai spune. Din câte știu eu. Mai Acum... spune, doamne. Stai că aici miros eu a diamant. Ia.
acoperim mapa asta. Am aici două torțe. Aoleu, stai, m-am confundat cu lapisul. Ia uite, băi, tacule cât mai e. Ce să zicem, oricum la 15 minute trebuie să bea să-mi sune ceasul. Așteptător. De bucătărie. Pentru că nu avem bani de ceas mai... ceas. Ai puțin pus asta de la calculator. aragaz, mă. Da, de la frigider. Aoleu, ce mă, l-am arăgaz așa performat. Uite, aici ai lavă, deci clar că aici o să fie diamante. Acoperim frumos. Aoleu, Da, deci... Și a trebuit 15 minute, nu, mai stăm de... mai stăm o leacă? Hai, Mai nu. stăm de... Sau hai toți la suprafață, Așa, așa, până ies. facem o împărțeală acolo și gata. Vă, hai că vin după voi, că voi știți că... Nu știm pe unde. Asta că am găsit lava. Nu, îi vin încă, că știu eu exact drumul. O leacă pe aici, o leacă pe în stânga. Amițerii, toți Haideți știm pe că... aici, după mine. După mine, hai, uei. Hai că am Hai, găsit nu, niște stai, aer. am găsit groapa, după mine. Au, Ah, văzut. ah, păi zice din noi. Mai găsit lui Alex. Da. Zice, Uite, sunt la cave-ul ăla mare. uite, Iron. Păi ia vezi cum ești din cave-ul ăla și pentru că mașini Da, afară. păi stai așa acolo. Așa. Uite, văd că e aici niște Uite, vă apă. văd tagurile, să stea unul pe loc. Mi se pare că e de ăla. Stai pe loc, că nu poți să te Se găsi. mișcă, nu? Dar nu, eu pe apă. Nu știu, stai un pic. Cred că e la Alex. Sau e de... Dar nu știu cum am ajuns aici. Ce întrebare. Ah, gata, știu. Asta. Bă, dar să vină unul deasupra mea să spargă piatra asta, că nu pot să ies. Dar nu știu pe unde te-ai dus. Ai de Îi să văd tagul 1. Cred că e Hazard, dacă nu știu. Nu, eu văd montag și ăla de. Deci, Stai că mă chinui să mă uit. Ai, uita-l. dacă mă lupt aici cu apa. Bă, nu mai pun shift-ul. Da, nu am pus și uite. Asta e Robert. Ăsta și mă, Sau Nu, dar nu te mai pui închis cu. parte aici. Că Te-am n-am pierdut. Ah, gata, te-am luat după miros. Dar n-am cum să ajung acolo, cum dracu să se uită, bă. Nu știu unde ce caut Alex aici, da, în fine. Păi, m-am urcat pe cave. N-ai zis? Pe cave, Da. Ia, Uite, uite m-am urcat pe apa aia. O călăriche, bă. Așa, Robert, pe unde ești tu? E sub pământ. Ăla e ăsta. Da, aici nu e la suprafață. Nu, mă, stai că ieșim după aia, dar stai să luăm și pe Robert. Ah, gata, știți când fac aici un drum. Șbang. Eu o să o leacă de chior și nu prea văd, dar... Uite o floare. Două, de fapt. Erau, de fapt, acum nu știu. Da, nu știu cum să ajung spre voi acolo. Ia uite, mi-a jucat. Pe aici. Ha? Uite Pe aici. aici. Robert. Robert, Auzi, gata. hai. Dar Nu nu știu dar pe unde ești. drumul ăla Aici l-am făcut tot eu. Sau, n-am făcut eu. Nu, eu l-am pus ăla de piatră. Nu știu că ai făcut un drum pe aici, până. Eu nu-ți cred că spargi iarbă. Da, ne face iarbă nouă. Mă simt. Ce de parcă n-aveam o să zic acolo. Hai, Am. uite, deja îl văd pe E genul. la suprafață. Băi, da, ieși ferul ăla și hai. Cred că am făcut de... Apoi nu mai am 200 acolo aproape. Ales este de el. Haide. Unde? Pe aici? Dar nu, să încearcă și tu să Ah, da. pe noi. Dar l-am văzut mai înainte, era pe în spate, până. Juca cu frunzile. Băga iarbe. Ok, deci... Hai să împărțim minereu. Ia, băgăm aici. Sau le împărțim în... Sau băgăm mai rănul aici, știi? Și să uite de acolo să vadă câte orare avem noi. Ah, Ia uite valoare. Da, cam mai e. bă, lasă-mă piatră. Și cam mai e, nu? Episodul. Am practic la episodul numărul... Revenim cu episodul 17. Hai, bai. Bye. Dă nu știu ceva. Hai să-mi dau corana jos. Pa. Da. Pa!